Hey you guys, astăzi o să desenăm pe un Nintendo. Când auzi Nintendo, probabil o să te gândești la Switch. Și nu o să te condamn, și eu am petrecut foarte multe ore jucându-mă Mario Kart sau Super Smash Bros. Cu toate astea, nu l-am scos niciodată din casă. Asta pentru că mi se pare destul de mare pentru cărat. În schimb, am asta după mine tot timpul, destul de old school, nu? Ideea e că după ce încar bateria, poate să stea în jos în zile, iar când am nevoie de ceva rapid, bam, știu că e mereu acolo. Așa că astăzi m-am gândit să-l demontez și să-i facem carcasa custom. În cazul în care și voi sunteți curioși să vedeți dacă mai funcționează după ce termin, rămâneți pe The Bunny Network. Primul lucru pe care îl voi face este să pregătesc schița. Pentru asta o să am nevoie de Procreate. O să încerc să trasez liniile cât de clean se poate. Asta o să mai ajute mai târziu când voi transfera schița pe carcasă. Ca de obicei, pentru outline am folosit de script brush. Îmi place că pot să trec de la subțire la gros doar aplicând puțină presiune pe creion. Am vrut să fac ceva care să potrivească cu tema, adică Nintendo, așa că am făcut un mashup între Mario și un iepure. Vreau să fie destul de aerisit, câteva elemente de decor și personajul nostru central care să fie vizibil atunci când ambele ecrane sunt deschise. După ce am terminat cu schița, e timpul să tai template-ul. Pentru proiectul acesta o să fie 4 părți, 2 pentru ecranul superior și 2 pentru cel de jos. Schema e că atunci când îl vom deschide, partea de sus și partea de jos se vor alinia perfect, astfel formând o imagine completă. Sper că am luat măsurătorile bine. Bun, totul pare că e aliniat. Însă, acum vine partea interesantă. Și zic asta pentru că e prima dată când desfac o consolă. Însă, nu asta mă panichează, ci faptul că la sfârșit trebuie să o reasamblezi și să mai și meargă. Așa că, hai să vedem. Am reușit să scot tot, cu excepția ecranului de sus. Spre norocul meu, cablurile au rămas intacte, așa că ce îmi rămâne de făcut este să maschez zonele peste care nu voi vopsi. În principal, ecranul și camerele. După ce m-am asigurat că totul este mascat corespunzător, e timpul să pregătim carcasa pentru vopsit. O să am nevoie de șmirghel de diferite granulații și niște primer. Carcasa și butoanele sunt pregătite, e timpul să trecem la primer. O să dau câteva straturi ca să fiu sigur că o să prindă ok vopseaua. După care voi colora fundalul și butoanele. Au trecut 24 de ore, totul pare uscat, așa că pot să mă apuc de schiță. Pentru asta o să am nevoie de niște indigo. Trebuie să fiu foarte atent atunci când lipesc indigo-ul, deoarece partea de sus și partea de jos trebuie să se continue perfect atunci când voi deschide consola. După ce m-am asigurat că totul e ok, pot începe să trasez conturul cu un pix. Am terminat, partea de sus a ieșit perfect, însă jos nu prea. Nu prea am avut noroc, dar nu e panică, o să dau iară cu șmirghel și primer, o să desenez schița și de data asta o să fiu mult mai atent. Sper să iasă bine. Totul pare în regulă, așa că pot să trec mai departe. Acum am terminat cu schița, e timpul să înceapă partea fun. For real this time. E timpul pentru culori. Ca de obicei, o să încep cu culorile de bază, ca mai apoi se pot construi peste. A few inches later. Am vrut ca albul să fie foarte opac, așa că am dat mai multe straturi. A durat ceva, dar a meritat. Același lucru o să-l fac și cu galben. Am ales culorile clasice specifice lui Mario, adică roșu și albastru, iar pentru restul elementelor nuanțe de verde și galben. Eu îmi doresc ca rezultatul final să aibă vibe-ul acela de Nintendo, așa că enjoy!
Partea de jos e aproape gata și deja începe să prindă formă. Așa că o să continui la fel de atent. Nu numai pentru că vreau să iasă bine, dar Mario a fost unul dintre primele jocuri pe care le-am jucat, deci are un loc special. La fel ca și la partea de jos, trebuie să dau câteva straturi de alb și asta o să dureze. Deci dacă aveți idee de culori sau marcare mai opace, lăsați în comentarii. Cada día doy las gracias a esta vida. Cada día me nace nueva melodía. Yo sabía que algún día llegaría. Qué alegría pasar el tiempo a tu lado. Qué alegría por haber. Aproape gata. După ce termin cu rama de sus, o să dau câteva straturi de varniș peste, ca să mă asigur că totul este în regulă pentru detalii. După ce s-a uscat tot, o să mai maschez o dată părțile de jos, pentru că o să dau câteva straturi de galben peste, iar atunci când le voi monta, partea galbenă se va continua și pe față. Tengo tantas razones para quererte, cariño, tantas A ieșit foarte clean, acum e timpul pentru detalii. O să încep cu umbrele, iar la sfârșit o să mă ocup de highlights. razones para quererte, cariño, tantas razones para quererte. Cada día le doy las gracias a esta vida. Cada día me nace nueva. Ok guys, filmul e gata, a venit timpul pentru partea mea preferată, outline-ul. Suprafața pe care lucrez este foarte mică, deci trebuie să am mare grijă să nu stric ce am făcut până acum. Însă am încredere că o să iasă bine. Pentru asta am folosit linere și marcare de diferite dimensiuni și, nu o să vă mint, a fost foarte migălos. Dar eu zic că o să merite efortul, așa că vă las pe voi să decideți. Conturul e gata, dar înainte să reasamblez consola, trebuie să mă ocup și de butoane. Ok, a venit momentul de care m-am temut tot clipul. E timpul să reasamblez consola și să mă rog să se aprindă. Așa că rămâneți aproape să vedeți rezultatul. Eu sunt tare curios.
momentul adevărului, oare o să se deschidă, oare nu o să se deschidă. Sunt tare curios pentru că am deconectat și conectat tot felul de căblulețe mici, așa că hai să nu mai pierdem timpul și să-i dăm drum. Ok, a venit momentul pe care îl așteptăm cu toții, hai să vedem dacă mai pornește. Și pare că merge. Merge. Hai să vedem dacă funcționează și butoanele. Totul pare să meargă. Și funcționează. Cam asta a fost tot pentru astăzi. Sper că v-a plăcut. Eu sunt foarte mulțumit de cum a ieșit și abia aștept să-l folosesc. Iar dacă următorul episod întârzie să apară, să știți că ăsta este motivul. Dacă vreți să fiți la curent, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe, să intrați pe pagina de Discord și până data viitoare ne vedem tot aici la The Bunny Network.